Într-o tine, Maică, cu o sânie, s-a mântuit cel după chip, căci tu în crucea ai urmat lui Hristos și lucrând ai învățat să nu se uite la trup căci este. Binecuvintează, Părinte! Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Celesc Înghietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene ești și toate le împlinești, Visierul Bunătăților și Dătătorul de Viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, cine izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Mari daruri
primind Duhul Tău cel fecioresc din pământeștile locașuri, de bucurie Te-au încununat pentru vrednicile Tale, căci femeie trup purtând și fire slăbănoagă, ai știut a birui toate puterile vrăjmașilor prin buna înțelepciune. Pentru aceasta îți cântăm. Bucură-te, înțeleaptă fecioară, bucură-te, porumbiță cuvântătoare, bucură-te, suflet îngeresc în trup fecioresc, bucură-te, vrednică mijlocitoare către Domnul, bucură-te, mângâierea oamenilor, bucură-te, alinare de suferință, bucură-te, nădejdea noastră cea tare, bucură-te, întărirea credincioșilor, bucură-te, liman lin și neînviporat, bucură-te, pilda bune cu cernicii, bucură-te, luminarea celor nepricepuți, bucură-te, scăparea celor deznădăjduiți, bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Așa împăratul tuturor îți plătește biruințele, așa mâna pronii cea nevăzută întărește neamul omenesc, îmbrățișând cu credință cele de dânsa rânduite spre mântuire. Pentru aceasta să ne depărtăm de nelegiuiri, până când vom petrece în păcate. Doamne, întărește inima mea ca să-ți cânt în fapte bune cântarea cea îngerească, aliluia! Aliluia! Prea cinstită Fecioară, către Tine am năzuit, către Tine care de multe ori și Tu ai luat pe sfinți și pe îngeri în ajutor, la pământeștile ispite, fii acum și pentru noi gravnic folositoare, căci Te-ai învrednicit a intra înăuntrul casei mirelui cu candela luminoasă, precum ne-a povățuit Mântuitorul Hristos, și primește cântarea aceasta. Bucură-te, mărgăritar neprețuit al vistieriei noastre, bucură-te, floare neveșteșită a Bisericii lui Hristos, bucură-te, temelie neclintită a creștinătății, bucură-te, a fecioarelor înzestrătoare și rugătoare către Maica lui Dumnezeu, bucură-te, ascultătoare a preoților cucernici, bucură-te, grabnică ajutătoare a străinilor, bucură-te, fierbinte mângâietoare a prigoniților, bucură-te, milostivă povățuitoare a văduvelor, bucură-te, învingătoare a dușmanilor, bucură-te, izbăvitoare a tuturor celor ce Te cheamă spre ajutor, bucură-te, mare folositoare a sufletelor, bucură-te, vindecătoarea de răni a trupurilor, bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Spre Tine, pururea nădăjduind de multe boli și primejdii, s-a izbăvit țara aceasta, alinând și prefăcând mânia cea cu dreptate pornită asupra noastră de la Dumnezeu, în bună și milostivă îndurare,
prin ale tale rugăciuni, dar și acum îngrozindu-ne marile nenorociri, la tine năzuim cu lacrimi să ne ajuți, ca să scăpăm din primejdii și să cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Întâmpina preacuvioasă mărturisindu-te cu mare cucernicie, iar noi care în urmă ne-am învrednicit adămândim moaștere tale, cum vom putea îndesura propovădui minunile pe care le-ai făcut, de nu cântăm acestea. Bucură-te, luminătoare Moldovei, bucură-te, sprijinitoare Epivate, bucură-te, învățătoarea părinților tăi, bucură-te, ceea ce n-ai adunat averi pământești, bucură-te, adunătoarea cereștilor daruri, bucură-te, ceea ce n-ai primit hainele cele scumpe, bucură-te, cinstitoarea hainei smereniei, bucură-te, îndreptătoarea mândriei, bucură-te, cinstitoarea fecioriei, bucură-te, sprijinitoarea bătrânilor, bucură-te, osânditoarea dușmanilor, bucură-te, miluitoarea săracilor, bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Preacurată Fecioară Marie, Maica lui Dumnezeu, primește și ale noastre datornici rugăciuni de la noi nevrednicii, pe care prin mijlocitoarea noastră sfântă ți le aduce spre iertarea păcatelor și ne dă nouă pace și mare milă de la Fiul tău, căruia neîncetat îi cântăm. Aleluia! Și plată cerească prin glasul Mântuitorului zicând, slugă bună și credincioasă, intră într-o bucuria Domnului tău, îi aducem cântarea aceasta. Bucură-te, sămânță nerătăcită, bucură-te, trup neobosit, bucură-te, hrană duhovnicească, bucură-te, aur lămurit, bucură-te, foc arzător plevilor, bucură-te, pământ de îndestulare, bucură-te, rodul pocăinței, bucură-te, alinarea relelor cugetări, bucură-te, risipitoarea de furtuni, bucură-te, aducătoare de mană, bucură-te, dătătoarea de mângâieri, bucură-te, mișlocitoarea tuturor creștinilor către Domnul, bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare!
lumea gândurilor lumești, m-am deșteptat acum eu, ticălosul, lăcrimând că nu am încotro întinde nădejdile după faptele mele, spre a mă liniști, nefăcând niciun lucru vrednic de mântuire și temându-mă de tăiere, ca smochinul neroditor, cad înaintea ta plângând sfântă Parascheva și strig, miluiește-mă ca dinpreună cu tine să cânt lui Dumnezeu cântarea de mântuire. Aleluia! Cât învrednicit a fost lui prin nevoințele tale, zbudrnicia trupului și dobândind mântuirea sufletească, cu cinstea ce nelăută de mâini omenești, a cerești măririi, sau cine nu te va ferici iarăși, că ai străbătut prin viteazul tău cuget împrăturile vecleanului, cele amăgitoare și nerușinat, pentru aceasta primești următoarea cântare. Bucură-te, turnul biruinței, bucură-te, ușa mântuirii, bucură-te, pavăză credinței, bucură-te, locașul stăturniciei, bucură-te, chipul bunătăților, bucură-te, apărarea cinstitei cruci, bucură-te, închinătoare ei vrednică, bucură-te, că prin al ei ajutor ai fost zbânditoare, bucură-te, că prin trânsă te-ai făcut lui Hristos următoare, bucură-te, biruinței frumoasă stâlpare, bucură-te, învingătoare stăpânirii iadului, bucură-te, moștenitoare cereștii măririi, bucură-te, sfântă Parascheva, mult folositoare. Bucură-te, sfântă Parascheva, mult folositoare. Sau cu ce cuvinte vom lăuda mărirea faptelor tale, noi nevrednicii, că nici faptele, nici credință nu ne apropie de precinstitele tale lucrări, dar mărturisind slăviciunea noastră, ne rugăm ți-a ne ajuta și mijlocii către Dumnezeu să primească cântarea. Aleluia! Niciun ajutor omenesc de la nimeni nu aștept. Toți m-au părăsit deodată, până și plăcerile ce odinioară mă desfătau. Acum se luptă cu mine. Vai de ticăloșia mea, că nu am altă nădejde decât în mila lui Dumnezeu și al tău ajutor sfânt. Pentru aceasta mă rog ție, grăbește a mă asculta vindecându-mă, ca să cânt ție. Bucură-te, leacul durerii, bucură-te, mâna vindecării, bucură-te, casa ocrotirii, bucură-te, raza mângâierii, bucură-te, cortul îndestulării, bucură-te, roa fierbințelii, bucură-te, mântuirea de boli, bucură-te, scăparea celor înspăimântați, bucură-te, izgonitoare de pagube, bucură-te, privighetoare neadormită, bucură-te, stea luminătoare, bucură-te, scară izbăvitoare, bucură-te, sfântă Parascheva, mult folositoare. Bucură-te, sfântă Parascheva, mult folositoare! Doamne, cercetează și vindică pe robii tăi,
ce cuprinși de durere, zice preacuvioasa, rugându-se neîncetat că nu au reazem nici mângâiere, iar zilele grele sunt și pentru că ne-am întuit, să ne bucurăm și să cădem la Dumnezeu, pocăindu-ne și cântând, aleluia! Aleluia! Nelegiuirile mele și mulțimea strâmbătăților pe care le-am pricinuit aproape lui meu, astăzi mă osândesc și nu știu ce voi răspunde mergând la judecată unde toți mă prigonesc. Toți se ridică asupra mea să mă împileze. Tu însă, o prea bună Maică, ce asculți mărturisirea mea, mijlocește către Domnul să prefacă soarta osândirii mele în bunătăți, scoțând din inimile vrăjmașilor mei toată urăciunea. Și te voi preamări cu laude ca acestea. Bucură-te, mijlocitoarea celor greșiți, bucură-te, folositoarea celor asupriți, bucură-te, îndreptătoarea judecătorilor răi, bucură-te, doveditoarea celor clevetiți, bucură-te, scăparea celor judecați și osândiți, bucură-te, contenirea patimilor, bucură-te, nesprijinitoarea celor ce caută numai folosul lor, bucură-te, neizbândirea mijlocitorilor celor vicleni, bucură-te, domolirea celor puternici, bucură-te, lesnirea slăbănogilor, bucură-te, stârpitoarea răutăților, bucură-te, izvorătoarea milostivirii, bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare. Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare. Bucur, salte sufletul meu că nu-și vor râde de mine vrăjmașii mei. Nu mă va părăsi Dumnezeul meu până în sfârșit pentru rugăciunile tale preacuvioasă, ci trimițând mila lui asupra poporului precum este obișnuit, și eu nevrednicul mă voi împărtăși cu el de ale sale bunătăți, cu care dinpreună vom cânta lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! La toți voi spune minunile tale, în glas voi cânta prăznuirea ta după datoria obștii, care ți aduce spre mulțumire. Slavă laudei tale, slavă îndelung răbdării cu care te-ai încununat, nevoindu-te prin credință, slavă faptei cele cu statornicie urmate după pilda iubitorului de oameni, pentru acestea grăiesc către tine. Bucură-te, mireasă duhovnicească, bucură-te, cununa adevărului, bucură-te, toiagul biruinței, bucură-te, slava monahilor, bucură-te, povățuitoarea oștii, bucură-te, cinstitoarea cuvioaselor, bucură-te, păzitoarea sihaștrilor, bucură-te, pomenitoarea veacurilor, bucură-te, propovăduitoarea drepte credințe, bucură-te, surpătoarea eresurilor, bucură-te, dobândirea slavei dumnezeiești, bucură-te, următoarea cuvântului ceresc,
Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Pe Sfânta folositoare a celor ce sunt într-o nevoie, toți cu bucurie să-o lăudăm pe cinstita Parascheva, că aceasta viața nestricăcioasă a luat în veci. Pentru aceasta mărire afla și darul de minuni, cu porunca lui Dumnezeu, cântând Aleluia! Omului depărtat de păcate, în tine luminând, văzând taina cea necuprinsă a chipului, mărirea asupra ta preacuvioasă, că astăzi strălucește, aducând credincioșilor daruri de vindecări, pentru aceasta ei s-au rușinat pocăindu-se și noi ne-am veselit cântându-ți ție. Bucură-te, izbăvitoarea noastră, bucură-te, povățuitoare, bucură-te, îndreptătoare, bucură-te, izgonitoare de rele, bucură-te, aducătoare de bun miros, bucură-te, otrăvitoarea divinelor răufăcătoare, bucură-te, stârpitoarea insectelor dăunătoare, bucură-te, feritoarea de năluciri, bucură-te, risipitoarea de grindină, bucură-te, aducătoarea de ploi mănoase, bucură-te, îmbelșugătoarea de roade bune, bucură-te, veselitoarea plugarilor, bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Niciodată nu vom înceta vesti minunile tale preacuvioase, că de n-ai fi stat rugându-te pentru țara aceasta, pe care o păzești cu preacuratele tale moaște. Cine ne-ar fi izbăvit de atâtea primejdii, sau cine ne-ar fi ușurat de bolile care au venit asupra noastră, pentru păcatele noastre cele multe, deci împreună cu tine cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! Nici îndesălătoare spre a te opri de la mărirea hotărârii ce ai luat, de a te făgădui să îmbrățișezi viața monahicească, pentru aceasta și depărtându-te de toată dezmerdarea și plăcerile lumești, haina cea scumpă a cucercetorului, venind de la biserică, ai schimbat-o, părăsindu-ți părinții care te certau cu mustrări pentru asemenea plecare, deci cu smerenie, dobândind cele prenalte de la toți auzi. Bucură-te, trandafir neatins de viermine trufiei, bucură-te, crin răsădit în grădina cea de sus a raiului, bucură-te, patul nevinovăției, bucură-te, scaunul domnilor, bucură-te, șeptrul celor ce conduc, bucură-te, ocrotitoare neobosită, bucură-te, părătoare neînfruntată, bucură-te, prigunitoare celor ce ne ispitesc, bucură-te, cinstitoare celor ce ne minuiesc,
Bucură-te, întâlnitoare, celor ce ne slujesc! Bucură-te, luminătoare, celor ce ne mânghe! Bucură-te, împreună lucrătoare, cu cei ce ne hrănesc! Bucură-te, Sfânta Parascheva, mult folositoare! Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Sunt plin de păcate îndurate, Doamne, și greu se luptă sufletul meu gândind la judecată, că ce voi face eu păcătosul, năpădindu-mă deodată neprevăzutul sfârșit? Milă cer, Doamne, milă, Hristoase al meu, căci nu am chip de îndreptare, nu trece cu vederea rugăciunea și pocăința mea, care în tot ceasul după păcate m-au cuprins și primești ca o chezășie a bune mele nevoinții și a temerii de tine rugăciunea aceasta, pe lângă care ți-aduc mijlocitoare și pe Maica noastră Parascheva, cântând cu dânsa dimpreună, aliluia! Aliluia! Mulți păcătoși mai înainte de mine și-au dobândit mântuirea umilindu-se. Cum dar eu mă voi depărta de această nădejde? Către tine însă năzuiesc, preacuvioasă Maică, și nu voi fi rușinat, nedepărtându-te de mine ca de păcătosul acela care lângă tine a fost înmormântat, fără a-i se cunoaște nevrednicia sa și pentru care ai cerut prin vedenie să-i se mute trupul cel stricăcios de lângă moaștele tale. Deci mă rog, primește rugăciunile și lacrimile mele, mijlocind iertarea păcatelor mele, pentru ca să-ți cânt. Bucură-te, smerenie înaltă, bucură-te, fecioară neîntinată, bucură-te, comară nedeșertată, bucură-te, Maică prea lăudată, bucură-te, mântuirea cea smerită, bucură-te, lauda celor cinstiți, bucură-te, mângâierea celor nefericiți, bucură-te, povățuitoarea celor rătăciți! Bucură-te, buna mea sfătuitoare! Bucură-te, prea blândă îndreptătoare! Bucură-te, sufletească veselitoare! Bucură-te, grabnic ajutătoare! Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Nespusă este mângâierea noastră privindu-te cu noi petrecând, ca un dar al lui Dumnezeu ce s-a trimis țării acesteia, că de ce boli am fost cuprinși și nu ne-ai vindecat, în care scârbe și nu ne-ai bucurat, de câte ori lipsiți, prigoniți și în războaie și Tu ne-ai ajutat nouă, în totul plinind cuvântul Mântuitorului din Evanghelia Sa. Pentru aceasta, cu smerenie, dobândind dreapta cea prea înaltă la scaunul măririi, îți cântăm ție, bucură-te! Și lui Dumnezeu lauda cea cerească. Aliluia! Aliluia! Slăvește-ne pe noi, Maică, de toată boala, de ciumă, de holeră și de vrăjmaș. Izbăvește-ne pe noi, Maică, de lăpustă, de gândaci și de toată răutatea. Izbăvește-ne pe noi, Maică, de foc, de grindină și de fulger. Izbăvește-ne pe noi, Maică, de chinul cel de veci și de ceasul osândirii. Și ne învrednicește a dobândi prin rugăciunile tale starea cea de-a dreapta în ziua judecății, prin mântuirea sufletelor noastre, ocrotindu-ne și hrănindu-ne în pace,
până la răsuflarea cea mai de pe urmă, ca să-ți cântăm. Bucură-te, aleută duhovnicească, bucură-te, trâmbița apostolească, bucură-te, făclie luminoasă, bucură-te, rază cerească, bucură-te, nădejdea oamenilor, bucură-te, izgonitoarea diavolilor, bucură-te, tămăduitoarea rănilor, bucură-te, feritoarea de răutăți, bucură-te, aducătoarea de bunătăți, bucură-te, luminătoarea praznică a Moldovei, bucură-te, izbăvitoarea lui Vasile Voievod și altor miluitori, bucură-te, sprijinitoarea și a mea smeritului păcătos, bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare. Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare. Ne închinăm lui Dumnezeu și cinstim moaștere tale, cuvioasă Maică Parascheva, propovăduind cu mărire și cântări toate minunile tale, pe care prin darul lui Dumnezeu și pentru a noastră mântuire le-am dobândit, bine primită fără rugăciunea noastră sfântă, și grăbește totdeauna a ne ajuta ca să cântăm cu bucurie minunile tale și slava lui Dumnezeu. Aleluia! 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 Ne închinăm lui Dumnezeu și cinstim sfintele tale moaște, preacuvioasă Maică Parascheva, propovăduind cu mărire și cântare toate minunile tale, care prin darul lui Dumnezeu și pentru a noastră mântuire l-am dobândit, bine primită fără rugăciunea noastră, Sfântă Parascheva, și grăbește totdeauna a ne ajuta ca să cântăm cu bucurie minunile tale și slava lui Dumnezeu. Aleluia! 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 Închinăm lui Dumnezeu și cinstim moaștele tale, cuvioasă Maica Parascheva, propovăduind cu mărire și cântării toate minunile tale, pe care prin darul Dumnezeu și pentru a noastră mântuire am dobândit. Bine primită fără rugăciunea noastră sfântă și grăbește totdeauna ne ajuta ca să cântăm cu bucurie minunile tale și slava lui Dumnezeu. Aleluia! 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 Doamne, miluiește! Doamne Dumnezeu nostru, Tu cel ce a zis și s-a făcut toată făptura, nu întoarce fața Ta de la noi păcătoși, ca să nu vină asupra nemânia cea groaznică și înfricoșătoare a durerilor, care este rodul păcatelor noastre, ce în toată ziua nenumărate, cu nesocotință, le săvârșim. Noi suntem păcătoși, netrebni și plini de răutate, iar Tu ești izvorul vieții și al milostivirii. Nu ne lăsa, Doamne, nu trece rugăciunea noastră păcătoșilor,
nici nu ne răsplăti nouă după nelegiuirile noastre, ci pentru că nu suntem vrednici a câștiga milostivirea presurguința cea de toate zilele, dăruiește-ne-o Tu ca un îndurat și mult milostiv. Doamne, pentru rugăciunile cuvioase Maicii noastre Parascheva, dăruiește-ne-o sănătate și viață ferită de toată răutatea și ne întărește cu Duhul Tău cel stăpânitor, ca din adâncul inimilor cu bucurie să slăvim prea sfânt numele Tău în vecii vecilor. Amin. Într-o tine, Maică, cu o sânie, s-a mântuit cel după chip, căci tu în crucea ai urmat lui Hristos și lucrând ai învățat să nu se este trecător, ci să poarte grijă de suflet, de lucrul cel nemuritor. Pentru aceasta și cu îngerii împreună se bucură preacuvioasă Maică Parascheva, Duhul Tău. Înțelepciune dreptă ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace! Zisa Domnul către ucenicii săi, precum ai iubit pe mine, Tatăl, așa v-am iubit și eu pe voi. Rămâneți într-o iubirea mea. Dacă păziți poruncile mele, veți rămâne într-o iubirea mea, după cum și eu am păzit poruncile Tatălui meu și rămân într-o iubirea Lui. Acestea vi le-am spus vouă, ca bucuria mea să fie în voi și bucuria voastră să fie deplină. Aceasta este porunca mea, să vă iubiți unul pe precum v-am iubit eu. Mai mare dragoste decât aceasta nimeni nu are, ca sufletul lui să și-l pună pentru prietenii săi. Voi sunteți prietenii mei, dacă faceți ceea ce vă poruncesc. De acum nu vă mai zic slugi,
că sluga nu știe ce face stăpânul său. Și v-am numit pe voi, prieteni, pentru că toate câte am auzit de la tatăl meu, vi le-am arătat vouă. Nu voi m-ați ales pe mine, ci eu v-am ales pe voi și v-am rânduit să mergeți și roade să aduceți, și roada voastră să rămână, ca Tatăl să vedea tot ce veți cere de la dânsul. În numele Fiului și Sfântului Duh, și acum și purea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Preacuvioase Părinte, binecuvintează! Preacurate Maice sale, ale Sfinte cuvioase și mult milostive Maice noastre Parascheva, ocrotitoarea Sfintei Catedrale acesteia, a cărei sfântă pomenire o săvârșim, cu rugăciunile Sfinților și dreptelor dumnezeiești părinți Ioachim și Ana și cu ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin. Într-o tine, Maică, cu o sândie, s-a mântuit cel după chip, căci în crucea ai urmat și lucrând ai învățat să nu se uite la trup, căci este trecător, ci să poarte grijă de suflet, de lucrul cel nemuritor. Pentru aceasta și cu Preacuvioasă Maică Parascheva,